Ce poruncește Dumnezeu părinților privitor la datoria creșterii fiilor lor? De Părintele Nicodim Mândiță. Îți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Ascultați, creștini iubiți, una din cele mai de căpetenie datorii ale părinților este creșterea copiilor în frica și în învățătura Domnului. Părinții care își lasă copiii a crește în voia lor sunt asemenea grădinarului leneș care lasă să crească buruieni netrebnice în grădina sa. Asemenea gospodinei care nu-și curăță casa cu ani, cu școlarul leneș, cu ostașul dezertor, cu năimiții care lasă oile pradă tâlharilor și fiarelor sălbatice să le sfâșie și să le piardă. Cercetând dumnezeieștile scripturi, găsim felurite sfaturi date părinților pentru a-și crește copiii în frica Domnului. Spre știință, dau mai jos unele dintre însele, spre folosul părinților creștini care au însărcinarea de a-și crește copiii creștinește, nu păgânește, precum și o mare răspundere înaintea Domnului pentru pierderea lor. Părinții nu trebuie a-și iubi copiii mai mult decât pe Dumnezeu. Citez: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot sufletul tău, din tot cugetul tău și din toată virtutea ta. Cel ce iubește pe fiu sau pe fiică mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Am încheiat citatul. Părinții trebuie a-i crește pe copiii lor în învățătura și în frica lui Dumnezeu. Citez: cuvintele acestea câte poruncesc eu astăzi ție, să fie în inima și în sufletul tău. Spune-le fiilor tăi și le grăiește lor, când șezi în casă și când mergi pe cale, când te culci și când te scoli. Părinții vor învăța pe fiii săi și casa lor după dânsii și vor păzi căile Domnului ca să facă dreptate și judecată. Luați aminte cu toată inima voastră la toate cuvintele acestea, ca să porunciți fiilor voștri să păzească și să facă toate cuvintele legii aceștia. Am încheiat citatul. Deschid citatul. Și acum, fiule, cunoaște pe Dumnezeul părinților tăi și slujește-i lui cu toată inima și cu suflet voitor, că toate inimile le cearcă Domnul și tot gândul știe, de-l vei căuta pe el, se va afla ție și de-l vei părăsi pe el, te va părăsi până în sfârșit. Mărturisiți-vă Domnului că este bun, aliluia, că în veac este mila lui, aliluia. Mărturisiți-vă Dumnezeului, Dumnezeilor, aliluia, că în veac este mila lui, aliluia. Veniți, fiilor, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Am încheiat citatul. Deschid citatul. Învățați pe prunci în calea cea bună, că după ce vor îmbătrâni, nu se vor depărta de la dânsa. Nu încetați a vă certa pruncii, pentru că de-i veți lovi pe ei cu nuiaua, nu vor muri. Voi îi veți bate pe ei cu nuiaua, iar sufletele lor de la moarte le veți mântui. Cel ce cruță toiagul urăște pe fiii săi, iar ce îi iubește îi ceartă din timpuriu cu tot din adinsul. Ceartă-ți pe fiul tău, că așa va fi de bună nădejde, dar nu dori să-l omori, sufletește. Nebunia este lipită de inima copiilor, dar nuiaua certării o va dezlipi pe ea. Am încheiat citatul. Deschid citatul. Cel ce iubește pe fiul său îl bate, ca mai pe urmă să se bucure de el. Cel ce ceartă pe fiul său
folos va avea de la el și între cei cunoscuți se va lauda pentru el. Cel ce învață pe fiul său, întărâtă pe vrășmași și înaintea prietenilor, se va bucura pentru el. Murita tatălui și ca și cum n-ar fi murit, pentru că asemenea lui a lăsat după sine. În viața sa a văzut și s-a bucurat și la moartea sa nu s-a întristat. Asupra vrășmașilor a lăsat ispânditor și prietenilor răsplătitor de har. Cel ce este moale cu fiul său va lega rănile lui și de toată strigarea se vor tulbura cele din lăuntru ale lui. Calul neînvățat se face nesâlnic și fiul slobod se face obraznic. Rănește pe fiul tău și te va înfricoșa, joacă-te cu el și te va întrista. Nu râde cu el, că nu împreună cu el să te doară și mai pe urmă să ți se strepezească dinții. Nu-i da lui volnicie la tinerețe și nu trece cu vederea greșalele lui. Pleacă grumazul lui la tinerețe și frânge coastele lui până este prunc, ca nu cumva învârtoșindu-se să nu te asculte. Ceartă pe fiul tău și îl fă să lucreze, ca să nu se potignească într-o rușine. Nu iaua și certarea dau înțelepciunea, dar copiii lăsați de capul lor fac rușine părinților. Bătăile și mustrările, date la timpul lor, dau înțelepciune, iar pruncii care umplă în voia lor rușinează pe părinții lor. Ceartă pe fiii tăi și te vor odihni și îți vor da podoabă sufletului tău. Că nu cei din iad te vor binecuvânta, Doamne, ci noi cei vii te vom binecuvânta, precum și eu, pentru că din ziua de astăzi vei face pe prunci spre a vesti dreptatea ta. Am încheiat citatul. Deschid citatul. Feciori ai, învață-i pe ei și înduplecă din pruncie grumazul lor. Fete ai, păzește trupul lor. Părinților, nu vă urgisiți pe fiii voștri într-o mânie, ci îi creșteți pe ei în învățătura și în certarea Domnului. Din pruncie, sfințitele Scripturi știi, zicea apostolul Pavel lui Timotei, care pot să te înțelepțească spre mântuire prin credința cea în Hristos Iisus. Am încheiat citatul. Dacă părinții lui Timotei n-ar fi învățat pe fiul lor Sfântele Scripturi din pruncie, lăsându-l ori conducându-l la jocuri, cântece satanicești, petreceri păgânești, etc., cum fac azi părinții, ucigașii sufletești ai copiilor lor, de unde ar fi putut să știe cuvântul lui Dumnezeu, care să-l înțelepțească astfel încât cu ușurință să se poată sui pe scara sfințeniei, până la cea mai înaltă treaptă preoțească, de la poveștile care batjocoresc biserica și pe preoții lui Hristos, de la jocuri ar fi putut învăța, de la cântecele satanicești, de la vorbele putrede ale nepricepuților, întunecaților și slabilor la minte ai veacului acestuia preacurvar și păcătos, stând în fața priveliștei jalnice, în care vedem omenirea de azi mergând cu pași grăbiți pe calea pierzării, bâșbâind în întunericul necunoștinței de Dumnezeu, ca orbul ziua în amiază mare, ori încotro ne-am întoarce privirile, ne apare înainte crima odioasă a părinților care n-au pus la baza creșterii copiilor de ieri și bărbaților de azi temelia de piatră a cuvântului dumnezeiesc. Părinții au fost ca niște ștampile, iar copiii ceara caldă și moale, care au fost gramnici a lua orice formă li s-a dat. Dacă părinții au avut pe ștampila ființei și activităților chipul îngerului, trimisului, lui Dumnezeu,
înger a lăsat în ceara ființei copiilor lor. Iar dacă au avut chipul îngerilor, trimișilor satanei, pe ștampila ființei și lucrărilor lor, îngeri trimiși ai satanei au lăsat în ceara ființei copiilor lor. Citez: eu ceea ce am văzut la tatăl meu grăiesc, iar voi ceea ce ați văzut la tatăl vostru diavolul faceți. Am chiar citatul. Părinții care lasă în urma lor copii buni, care se jertfesc pentru apărarea credinței creștinești și a binelui obștesc, se socotesc după Dumnezeu niște Dumnezei mai mici față de copiilor. Iar cei care lasă în urma lor copii necredincioși, împătimiți, răzvrătitori, propovăduitori de minciuni și povețe potrivnice învățăturilor dumnezeiești, sunt socotiți ca ucigași ai propriilor lor copii și ca niște draci. Copiii sunt tocmai ceea ce au fost părinții lor. Părinților, folosiți-vă de cuvintele dumnezeieștilor Scripturi în creșterea fiilor și fiicelor voastre, ca să nu cădeți în o sânta vremelnică și veșnică. Osteniți-vă a da creștere bună copiilor pentru ca, împreună cu dânsii, să vă învredniciți a moșteni împărăția lui Dumnezeu, căruia îi se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.